Tare mândră de pe coastă, azi-i ziua ta nevastă, ziua împarte și aleasă și ca tine de frumoasă. Tare mândră de pe coastă, azi-i ziua ta nevastă, ziua împarte și aleasă și ca tine de frumoasă. La mulți ani îți spun mândruță și-ți săruta ta guriță. La mulți ani, măi, draga mea, sărutați-aș gurița, măi. Mâna dreaptă și obrazul, că el trage tot necazul. La mulți ani, măi, nevasta mea, mândru sunt că ești a mea, măi. Am nevastă ca o floare, gătită de sărbătoare. La mulți ani! Azi ai prins la șângătoare, iar un boboșel de floare încă un an la spate ai dat și mai mulți decât ne-am luat. Azi ai prins la șângătoare, iar un boboșel de floare încă un an la spate ai dat și mai mulți decât ne-am luat. La mulți ani îți spun mândruță și-ți săruta ta guriță. La mulți ani, măi, mândra mea, sărutați-aș gurița, măi. Mâna dreaptă și obrazul, că el trage tot necazul. La mulți ani, măi, nevasta mea, tu ești bucuria mea, măi. La mulți ani, nevasta mea, sărutați-aș gurița. La mulți ani! Mulțumesc mândrului soare, că el mi te-a scos în cale. Te-a lăsat în drumul meu și jur că nu-mi pare rău. Mulțumesc mândrului soare, că el mi te-a scos în cale. Te-a lăsat în drumul meu și jur că nu-mi pare rău. La mulți ani, măi, nevăstuță, îți săruta ta guriță. La mulți ani, măi, nevasta mea, sărutați-aș gurița, măi. Mâna dreaptă și obrazul, că el trage tot necazul. La mulți ani, măi, nevasta mea, tu ești bucuria mea, măi. Mi-am luat nevastă bună, tot mereu îi cât în strume. La mulți ani! Mi-am luat nevastă bună, tot mereu îi cânt în strună și-i fac coftele cum vrea, când-i dragă și ea mea. Mi-am luat nevastă bună, tot mereu îi cânt în strună și-i fac coftele cum vrea, când-i dragă și ea mea. La mulți ani îți spun mândruță și-ți săruta ta guriță. La mulți ani, măi, mândra mea, sărutați-aș gurița, măi. Mâna dreaptă și obrazul, că el trage tot necazul. La mulți ani, măi, nevasta mea, sărutați-aș gurița, măi. La mulți ani, nevastă dragă, te iubește o lume întreagă. La mulți ani, măi, nevasta mea, tu ești bucuria mea, măi. Doar ai un barba de seamă și copii care-i spun mamă. La mulți ani, măi, nevasta mea, an bun Domnul ca să-ți dea, măi. Bun găsit, dragi prieteni, vă salută Constantin Bahrin, ca de obicei, din studio Apolonia TV. Dragi prieteni, o veche zicătoare spune că toamna se numără boboci. Chiar sunt foarte curios câți boboci a numărat anul acesta invitatul meu, pentru că să știe foarte bine că a fost un an dificil, nici bobocii n-au mai crescut, așa că eu sunt chiar curios, artistul invitatul meu de astăzi, ce activitate a putut să realizeze în acest an așa mai ciudățel, pentru că el în calitate de profesor, în calitate de om de cultură, care lucrează cu copii, pentru cariera personală, cu evenimente private, cu multe altele care ar fi determinat ca această toamnă să fie plină de boboci. Eu uite așa că vedem câți au mai rămas. Și ăia, cine știe, poate ciufuliți sau vai de capul lor. Ei, mă rog, lăsând gluma la o parte, vreau să vă spun că în această zi am invitat în studio Apolonia TV un prieten vechi de-al meu pe nume Vyacheslav Bânzari. Vyacheslav, bine ai venit! Bună ziua și bine v-am găsit! Te-a amuzat introducerea mea, da? Da, este o întrebare și ușor delicată pentru oricine din acest domeniu, însă cred că în orice situație trebuie să cădem în picioare și să plutim așa în continuare, pentru că nu putem opri toate lucrurile, mai cu restricții, mai cu nu atât de multe evenimente cum au fost în anii trecuți, dar încercăm să ne adaptăm cât putem ca să putem duce mai departe activitățile, planurile pe care le-am pus în gând și de la început de an. De la început de an. Flavic, da, bănuiesc că tu ai avut multe planuri la început de an, pentru că
tu ai o activitate bogată și în calitate de profesor, unde ești profesor La Colegiul Național de Artă, Octava Băncilă. Tu ai și un grup de copii pe care îl coordonezi artistic, Barbu Lăutaru, Barbu nu? Lăutaru, da. Acest ansamblu s-a format odată cu venirea mea la liceu și sunt copii din 9-12, clasele 9-12, care fac parte din Și cât ai mai reușit să te ocupi tu de acești copii? Câte lucruri ai reușit să mai faci în perioada asta când toți ați fost cu restricții? Da, am încercat să plutim ca toți ceilalți. Ne-am adaptat, am încercat să facem orele online, dar zic că artă online nu prea se poate face, online. Doar ca să putem menține și să nu uitați unul de altul. Să ne vedem, să ne ducem. Vaceslav, înainte de a intra în obiectivul activității tale aici, în Iași, pentru că tu ești eșean, aș vrea să reamintim telespectatorilor că tu ești basarabean de origine și numele îți spune asta. Vyacheslav este un nume așa mai slavic, cu toate că chiar slavic te dezmeardă prietenii, dar Bânzar este un nume pur românesc. Da, eu sunt născut nu foarte departe de Iași, de fiecare dată când am ocazie, o spun cu drag, la 30 de kilometri. Practic, toată copilăria sau mai încoace, noi aici am crescut aici cu Iașul și nu ne-a fost foarte străin Iașul, chiar din fragedă copilărie. Pe parcurs am venit la studii aici, am făcut școală și iată... Dar n-ai spus localitatea? Localitatea Taxobeni, Pălești, la 7 km de Vama Scudeni. Mai știi tu cum spuneam eu la Taxobeniu tău, că uitam mereu? Sau ai uitat? Spuneam, eu cred că Maxut, da, ceva spre Maxut este localitatea spre Hârlău. Da. Și tot mereu că trebuie să ne amuzăm un pic și să spunem că pe vremurile noastre frumoase, când eram un pic mai tineri, am avut noi proiectul de la Iași la Chișinău, unde erai și tu membru, făceai parte atât tu cât și Ioan Bânzar, fratele tău, să vorbim despre el acuși. Și când prezentam noi, știu eu, fiecare de unde vine, că tu reprezentai partea basarabenească, eram două părți, noi de aici și voi de dincolo, mereu spuneam Vyacheslav de la Maxut. Uitam mereu de la Xiu ăsta, cred că s-a făcut. Oricum, prima dată când, după ce te-am cunoscut pe tine, am trecut prin zona Maxut, m-am amuzat, uite, în sfârșit văd și eu Maxut, că mergeam spre Bălți, da, și de la Vamă doar foarte puțini kilometri până în localitatea ta. Deci acolo e familia ta, din păcate am înțeles că tatăl tău nu mai este. Da, iată, a fost un an rău și din punctul ăsta de vedere. S-a întâmplat tragedia anul ăsta. Da, pe nepusă masă s-au întâmplat toate și a trebuit să facem față, pentru că frații, de exemplu, fratele mai mare, sora plecată, fratele mai mare cu familia. Dar cât sunteți voi? Patru și toți sunt plecați în lumea mare. Sunt plecați. Tu erai cel mai aproape. Mai aproape, dar cred că cel mai greu ajungeam, pentru că a trebuit să stau în carantină, să merg, probleme de genul acesta. După aceea să mă întorc și a trebuit cumva să-mi cronometrez, dacă vreți să mă credeți, plecarea mea încolo, pentru că coincidea cu un examen de-a meu la școală și atunci a trebuit să calculez câte săptămâni voi sta acolo în carantină și după aceea să pot să vin să mă înscriu pentru acest examen grea și ciudată. La un moment dat a trebuit să pun și dureroasă, pentru că era vorba despre părintele tău. Eu l-am văzut pe tatăl tău când am fost la nuntă la tine și chiar am stat și m-am gândit când am aflat trista veste că era un om plin de viață, era un om tânăr, era și deodată... În forță, dar situația a fost de așa natură încât nu a putut să facă ceva. Salvat. Da. Din păcate ajungem la eterna zicală, toate până la sănătate, știi? Da, eu regret lucrul acesta, n-am ținut neapărat să-ți amintesc, dar pe lângă ciudatele lucruri pe care noi le-am făcut anul ăsta, s-a mai întâmplat și un lucru urât
în viața ta, un lucru pe care nu-l dorește nimeni, dar ai depășit. De asta am zis de la început că trebuie să mergem, să continuăm lucrurile mai departe, pentru că nu putem să le oprim. Omul se ridică și pleacă din nou la drum. Hai să începem să cântăm, și pentru că ne-ai povestit despre felul în care ai plecat tu de acasă și ai ajuns la Iași și ai rămas la Iași și acum trebuie să te duci la tine acasă și să stai și în carantină ca și cum ai fi un străin de cauză. Da, hai să începem cu cântecul De acasă când am plecat. Ce zici? Da, e un cântec în care eu personal mă regăsesc. Toată povestea, cum am plecat de acasă și am plecat, nu neapărat printre străini, dar la o vârstă fragedă, la 15 ani de când am plecat, ușor în orice localitate, dacă ai fi plecat din... Și peste deal, dacă erai, era greu, da, așa este. Merg între străini și atunci acest cântec cumva m-a însoțit așa. Am înțeles. Te-a alinat. Da. Dragi prieteni, Vyacheslav Bânzar este în studioul nostru. Vă rog din toată inima să-l urmăriți acum cu acest videoclip și cine știe, poate un pic de nostalgie vă trezește și dumneavoastră în sufletel. Vyacheslav Bânzar chiar acum. De când am plecat de acasă, inimioare arsă, plânge mama la fereastră cu dorul ce apasă. Că am lăsat mândra și vatra, frații, sora și pe tata, casa și nucul din drum și tot raiul meu cel bun, mă. Fiind copil, nu am gândit cum o fi departe, cât o fi de suferit în străinătate. Dar acum mi-am dat seama că aici nu-i ca la mama, și să trec ușor prin toate mi-am făcut din cântec, frate. Multe doruri am lăsat, dar în inimă port, mă. Anii care se tot duc și nu-i mai întorc, mă. Că repede mai trec ani, de s-ar duce așa dușmanii, că orice aș face nu-i ghini când străinul-i lângă mine. Nu-i dor mai greu în lume ca dorul de casă, când la inimă se pune și nu te mai lasă. Dorul de părinți, de sat și de tot ce mi-a fost drag, ca dorul din inimioară, greu e ca piatră
piatra de moară. Dar când e cazul apasă, spun la toți mă duc acasă, spun la toți mă duc acasă, că mie inimea aresă. Revenim, dragi prieteni, Vyacheslav Bânzar în studio Apolonia TV și continuăm discuția noastră. Vyacheslav, așa cum ne-ai povestit cu nostalgie despre plecarea ta de lângă părinții tăi, de la casa părintească și uite așa ai ajuns la Iași, Iașul care ți-a oferit probabil posibilitatea afirmării tale. Ai fost elev aici, la liceu, ai urmat facultatea tot aici și aici ești profesor. De câți ani ești profesor la Octav Băncilă? Din 2014. Ia că sunt 6 ani. 6. Ai visat asta cândva? E o performanță. Nu cred, pentru că atunci când eram elev, nu te gândești că o să... E prea departe să gândești. Dar după aceea, când am terminat facultatea, a fost o experiență frumoasă să intri în cancelare, să-ți revezi foștii profesori și în același timp să fii coleg cu ei. Da, eu cred că este într-adevăr o experiență unică. O experiență frumoasă. Te-au primit călduros sau sigur că da. Te tratează ca și pe un elev? Așa, mai de demult. Profesorii care erau mai în vârstă, să zic, a rămas în continuare poate aceeași relație, dar e un colectiv frumos și eu nu pot să mă plâng niciodată chiar am fost primit foarte Dar bine. este și o meserie frumoasă, pentru că dacă la Octav Băncel atunci să mai găsești copii talentați, până la urmă, așa cum spuneai și tu, indiferent de vremurile în care trăim, de pandemie, din nepandemie, cultura are nevoie de continuitate. Sigur. Și acolo, într-adevăr, sunt viitorul, sau mai bine zis, se concretizează viitorul cultural al românilor, al zonei. Colectiv frumos, dar și copii foarte, foarte frumoși și foarte talentați care chiar dacă ne desfășurăm într-un asemenea context în ziua de astăzi, ei tot continuă să-și urmeze pasiunea. visul până Dar la spune-mi, te capăt. rog, tu ai copii talentați, ai spus mai mulți, o clasă, câte clase predai? La câte Noi clase predăm predai? individual, nu avem Așa ei, cultura generală fac și acești copii pe care tu i-ai selectat pentru grupul folcloric Barbu Lăutaru s-au solicitat ei sau tu i-ai ales cei mai buni dintre cei mai buni? În primul rând, porțile la ansamblul Barbu Lăutaru sunt deschise pentru toți cei care sunt elevi ai colegiului. Dar sigur că pot veni și din afara liceului, pentru că nu putem să îngrădim. Am înțeles. Dar voi acolo aveți și orchestră, din câte știu eu, voi aveți și grup vocal. Cei de la muzica de cameră, care optează pentru orchestră, pot face acest lucru. Și acest ansamblu, sau mă rog, colectiv Barbu Lăutaru este inițiativa ta? Da. 100%? Din 2014, din momentul în care am intrat la liceu, în anul în curs... Atunci n-au fost așa ceva? Nu. În anul în curs am înființat te felicit, ansamblu. adică într-adevăr, se cunoaște amprenta ta, chiar dacă ești mai tânăr și cu mai puțină experiență, dar uite că învăț odată cu ei. Pasiunea, își spune cuvântul, pentru că tu, înainte de a ajunge profesor acolo, tu ai fost și tu la rândul tău cântăreț, ai urcat treaptă cu treaptă, eu te știu de când erai student, te știu de când aveai în repertoriu 2 piese, îți mai amintești? Când m-a chemat domnul profesor Urdeș să vă văd, să vă selectez, să vă văd aptitudinile pentru muzica populară, că voi făceați clasică, așa. De atunci te-am remarcat eu. La liceu nu predau canto popular, nu avem secție de canto popular, însă cu îngăduința directorului am convenit să oferim această șansă ca cei care vor să opteze pentru muzică de cameră să
studieze muzica populară, atât vocal cât și instrumental, o pot face în cadrul acestui ansamblu. Iar pe partea cealaltă eu predau canto clasic. Canto dar clasic. nu avem. Da, știu că nu este secție de canto popular, dar până una alta te rog să-mi răspunzi cum de-ai reușit sau cum de-ai putut să te desparți de fratele tău cu care tu ți-ai început cariera de duo muzical încă de pe vremea copilăriei, când cântați unul din acordeon și unul bătea doba la petrecerile de familie. Da, recunosc că în ultima vreme mi-a spus-o de mai multe ori că ușor e supărat pe treaba asta cu despărțirea. Da, pentru că eu, bineînțeles, aceste activități mi ocupă foarte mult timp și ușor am neglijat partea interpretativă și atunci s-a simțit, el personal a simțit. Dar el este mai, să zic, mai activ acolo, fratele tău? El este activ, dar de fiecare dată când m-a întrebat, poți să vii la o emisiune, la un spectacol, nu pot, pentru că am școală sau am proiecte, am terminat și cu studiile doctorale și e o activitate de cercetare acolo care... Da, s-au terminat, dar... De acum răspunde prezent că Ion... voi formați un întreg amândoi. Tu știi că eu când v-am cunoscut prima dată aveam impresia că sunteți gemeni. Cine e mai mare dintre voi, Ion sau tu? Mai mare. Cu câți ani este mai mare? Cu 2 ani jumate. Cu 2 ani jumate. Deci e mai mare, dar e mai mic de statură. Mai mic de statură, da. Voi ați crescut împreună la țară, voi probabil ați rămas așa mai mezinii, ați crescut împreună și voi împreună v-ați dezvoltat această pasiune pentru cântec. Noi am făcut școala, toate activitățile până a pleca el la universitate și eu am venit aici la Iași. Școala muzicală am făcut-o împreună și toate activitățile pe care le desfășuram în contextul ăsta, în sensul ăsta artistic de mici, ne-am desfășurat împreună și cumva îl cred acum că simte ruptura asta sau... Dar cum de el nu s-a îndreptat spre Iași? Cum de la Chișinău? El a mers la universitate. Acolo eu am venit aici la liceu și e greu. Eu i-am propus de mai multe ori să facă pasul ăsta și să vină aici. Dar probabil că unde crești, unde te acomodezi. El are familie acolo. Câți copii are Ion? 4 copii. 4 copii, deci moștenește familia, moștenește pe taică-tu. El și-a luat de o grijă cumva, a lucrat intens. Dar tu ai doar o fetiță. Doar o fetiță, da, Anastasia. Înseamnă că mai e până la ajungi. Da. Sau tu ești pe moda de aici din România, un copil și bul, știi? Acum cum o vrea Dumnezeu. Noi ne dorim, dar cum o vrea și Dumnezeu. Da, așa este. Eu o cunosc și pe soția ta, știu că și are talent, cântă și ea este profesoară de limba română. De limba română. Ajungem noi acum și la capitolul ăsta, dar vreau să mai insist un pic pe relația ta artistică cu fratele tău Ion, pentru că voi ați început să cântați acolo, în satul vostru de baștină, la petrecerile de familie, drumurile vieții v-au despărțit, dar după care, maturizându-vă, voi ați realizat niște proiecte foarte frumoase împreună și ați realizat acel album cu orchestra Lăutarii, unde v-ați pus în calitate cu adevărat talentul vostru, pentru că amândoi sunteți talentați și ați realizat, așa cum își dorește fiecare artist, un șlagăr. Până la urmă, din prima a ieșit un șlagăr. Să zic, nu știu, de fapt e pretențios spus șlagăr. Șlagărul trebuie cumva să fie pe nivel național cunoscut, dar este un cântec șlăgăros atunci dacă nu. Este foarte frumos, da, este foarte frumos. Și acolo este transpusă chiar viața voastră de copii de la țară. Dar noi de la început nu cred că am avut în gând neapărat un cântec sau mai multe cântece de pe albumul nostru ori să iasă mai mult în evidență. Dar eu cred că aici a primat sinceritatea noastră și adevărata poveste pe care noi chiar am trăit-o în copilărie și am încercat prin versuri, prin melodie și de ce nu prin imagini să aducem în prim plan. Să conturați acea imagine a satului și foarte lume s-a regăsit în satul. Asta e că
copilăria, la sat mă refer, e aproape asemănătoare. Videoclipul când l-am văzut prima dată, m-am întors în timp. Deci ceea ce ați făcut voi în videoclipul ăsta, erau niște actori acolo, că nu erați voi. Da. Am făcut și eu. M-am regăsit în toată povestea voastră. Am regăsit în cântecul vostru, în imaginile alea, am găsit satul de odinioară. Și, într-adevăr, cum să nu-ți placă un cântec de gen sau cum să nu se lipească de suflet? Pentru că, acum, într-adevăr, cântecul are vreo 3-4 ani, dacă nu mă înșel? Nu, din 2012. Uite că sunt om. 8 ani. Ei, încă el este foarte iubit, apreciat și cu atât mai mult încă mai am nostalgie când îl ascult. Da, pentru că în orice vârstă am fi, ne-am afla, cred că tot ducem dorul sau ne regăsim și acele momente, de fapt cu acele momente noi cred că continuăm și ne trăim viața până la capăt. Hrănim. Așa este. Hai să propunem și telespectatorilor să se așeze în fața televizorilor mai atenți, pentru că vor urmări acest videoclip Frate, repede trec ani, un videoclip în care, dragi telespectatori, să vă regăsiți cu siguranță. Este videoclipul copilăriei lui Slavic alături de fratele său Ioan, cu satul copilăriei, cu poveștile din satul copilăriei și sunt sigur că dumneavoastră vă veți regăsi acolo. Să urmărim! Repede trec ani, frate dragă, parcă ieri pășeam vioi prin iarbă. Pâine cu mere mâncam, până în seară alergam, frățiorul meu cel drag o fost. Nici o grijă n-am avut, părinții ne-au ocrotit și de rele ne-au ferit-o. Mă gândesc și îmi aduc aminte viața noastră, frate, dinainte. Bune rele de-am făcut, părinți mult ne-au iubit, de bine ne-au sfătuit, of. Și dacă ne dojeneau, ei în suflet ne iertau și de noi mândri erau. Sufletul și inima arsă, frate, de când am plecat de acasă. N-am crezut că pot să ajung de atâta dor să plâng, frățiorul meu cel drag o fost. Că am plecat de lângă ei, de lângă părinții mei și mi tare dor de ei, și pe mine inima mă doare, i-am lăsat cu dor și supărare. Dar de acasă când am plecat, la Dumnezeu m-am rugat, frățiorul meu cel drag o fost, ca să-i țină pe amândoi, sănătoși până venim noi, sănătoși până venim noi.
Am crescut și-am mers să facem carete, soarta pe amândoi ne-a dus departe. Dar nici când nu o să uităm de părinții ce avem, dragii noștri scumpi părinți o fost. Ca frații să ne iubim, neamul nostru să cinstim și în lume oameni să fim. Dragii mei, chiar trebuie să vă mărturisesc că atunci când am văzut prima dată acest material, chiar mi-au apărut niște lacrimi așa în colțul ochilor. De ce? Pentru că este foarte duios, foarte real. Copilăria ta am avut-o și eu și foarte mulți dintre cei care ne urmăresc și probabil că voi ați realizat acest cântec chiar în dorul vostru a unui frate de celălalt, pentru că ați copilărit împreună și după care soarta v-a despărțit. Chiar dacă Chișinău nu-i imens de departe și nici Iașu, dar așa cum spuneai, uite că ți-e foarte greu să ajungi până aici, dar apoi să vă vedeți voi ca Sigur, frați. în general, legătura cu frații este una specială, dar din acești frați tot este unul din ei care ești mai apropiat. Ești mai aproape. O conjunctură anume face treaba asta. Probabil voi ați fost mai mult timp acasă împreună. Am copilărit împreună și atunci toate năzbâitele, toate șotele pe care le făceam, lucrurile astea au întărit oarecum relația dintre noi. Și mai mult de atât că am mers împreună pe calea muzicii și aveam emoții împreună, veneam de la școala muzicală, studiam împreună. Aici ați avut și evenimente private, știu că își făcea. Ca după aceea să meargă Ion la facultate, eu să vin aici la liceu, dar iată, cântecul a fost cel care ne-a ținut mereu aproape și la un moment dat cred că ne întâlneam foarte des, de 2, de 3 ori pe săptămână, cred că Uite, o modalitate de vă vedea mai des, prin actele artistice pe care voi le aveți de făcut aici. Dar și tu plecai la Chișinău, că știu că ați avut spectacole. Dacă nu mă înșel, ați avut și concerte la Sala Palatului, în Chișinău, cu grupul Barbu Lăutaru, nu? Da. Deci ați avut acțiuni frumoase. Acum este un pic mai acum e greu pentru toată lumea, dar spune-mi, te rog, ceilalți doi frați ai tăi sau frați, surori, ce ai? Un frate și o soră. Sunt mai mari ca voi? Un fratele mai mare și sora este mai mică. Sunt în țară? În România, era să zic, în Basarabia? Nu. Fratele mai mare este în Canada de 10 ani, iar sora cu familia este în Anglia de vreo 5-6 ani. Chiar că sunt foarte departe. Da, și atunci a rămas numai... Și voi vă vedeți de la rar la foarte rar. Acum chiar foarte, foarte rar am ajuns și ajung acasă cu nebunia asta și chiar simt. Bine, avem toate sursele astea de internet în care putem să... Dar în general... Așa cum spuneai și tu, orele online nu se compară cu orele live, întâlnirea față în față este. Corect. Nu poate provoca emoții internetul cum provoacă o întâlnire față în față. Corect. Da. Hai să vorbim acum despre cariera ta personală ca artist. Pentru că eu regret că Ion nu a putut să vină, trebuia să-l ținem în carantină vreo 2 săptămâni și mai bine poate că era bine, da? Zic să-i adresăm o invitație și să stea vreo 2 săptămâni. Da, să simtă și el că e în România. Are la da, dar nu știu, carantina asta de nu știu unde faci. La un domiciliu, da, cred că la un domiciliu, da. Îi găsim loc. Ei, glumim, lasă fie sănătos acolo. Oricum o să ne urmărească când o să difuzăm emisiunea, o să ne urmărească și o să se bucure că vorbim despre el. Să vorbim acum despre cariera ta artistică. Înainte de a-ți apărea acest album cu Orchestră Lăutare, voi ați statonat cu muzica, dar nu ați scos pe piața muzicală cântece, din cât mi-amintesc nu, pentru că eu am fost apropiat vouă. Nu. Deci voi ați stat cât ați stat și direct eu eram anul 2 sau 3, nu mai știu, de facultate.
atunci când am imprimat acest album. Unde am stat? Eram în la studii și eu și Ion. Și încercam să valorificăm ceea ce am făcut acasă, în primul rând la școala muzicală, după aceea la universitate, și atunci am început să lucrăm la un material. Sigur, a durat vreo 2 ani acest material până l-am ca orice material care se vrea bun. Pentru că, iarăși, Ion fiind acolo, eu aici, a trebuit să ducem discuții. Desincronizați așa un pic de la distanță. Ca să iasă un material frumos, zicem noi. Da, este o reușită, într-adevăr, pentru că sunt mulți artiști și tu știi foarte bine că lucrezi în domeniu și acum chiar coordonezi tineret. Sunt foarte mulți artiști care până a face un material de performanță cum l-ați făcut voi pe acesta, nu are cine să îndrume. Nu are cine să îndrume și rătăcesc așa, cheltuie niște bani aiurea, fac niște piese aiurea și după aia dezamăgesc, vai, dar de ce nu a pocnit? Păi cum? Eu mă confrunt la moment cu ceea ce spuneți dumneavoastră, pentru că sunt copii, ori sunt împiși de la spate, de părinți, sau nimeresc într-un context nepotrivit și păcat de ei, pentru că aici nu poți să faci din capul tău anumite lucruri până nu ceri părerea unui om care are o experiență în spate, care a trecut prin toate filtrele astea și trebuie să fii foarte bine pus la punct, sfătuit ca să scoți un până la urmă e vorba de banul tău. Adică ai să fii nemulțumit, prima dată ai cheltuit banii aruncat în vânt, mai mergi o dată, iar greșești. Apoi până când, la un moment dat, poți să cedezi? Păi, dar nu-ți de meseria asta, că nu-mi iese. Sigur, și trebuie de lucrat cu atenție, pentru că vorbim de copii, nu e joacă cu ei. Dacă un mentor sau un profesor încurajează un act care nu are suflu, nu are garanția că va avea succes. Dar spune-mi, tu ai și o școală privată? Da, eu am o mai ai? Sigur, o școală privată în care am înființat și această școală privată tocmai pentru a veni în întâmpinarea celor care vor să facă... Care nu sunt la octavă băncilă și care vor să... Și din câte am înțeles și acolo tu ai activități culturale cu copii, spectacole, evenimente. Încerc să valorific ceea ce pot și ce am la... S-am cunoscut câțiva copii. Să știi că eu chiar am fost bine impresionat când am văzut acei copii și chiar am văzut la concursuri, eram în juriu și chiar dacă nu mă înșel, unul dintre copiii tăi a câștigat și marele premiu. Da. Și am fost foarte mândru de chestia asta. Marele premiu și nu a fost să-și ia marele. Da, pentru că el a crezut că nu va lua nimic și a plecat acasă. Cine știe, a profitat de o conjunctură, cred că l-a luat cineva cu mașina, hai acasă și dă marele premiu, nu-i. Da, pe mine m-a amuzat oricum chestia, dar probabil pentru el a fost o experiență unică de altă dată când mai merge să stea acolo până în ultima zi. Lipsa de experiență. Și experiență, dar și modestia unor copii care îți două tabere, nu știu cum să zic, între copii. Unii au impresia că prea plini de sine și alții care sunt chiar buni, am fost și eu câștigat experiență. Lăsăm la decizia juriului Da. Deci nu era pe mine m-a amuzat, dar din câte știu eu, acel copil este în grupul tău. Da, a terminat, acum este la facultate, anul 2. Da? Deci ei continuă să meargă cu ceea ce învață în liceu, în școli și așa mai departe. Și mă bucur acest lucru pentru că nu se limitează doar la 2-3 ani sau cât sunt la mine sau ei continuă să meargă și asta te bucură pe tine că nu întâmplător sau nu degeaba, ca să zic așa, ai bătut gura cu... Corect. De pe albumul tău, eu rețin cam toate piesele sunt șlăgăroase, așa cum ai spus, v-ați spus voi sufletul vostru acolo și toate piesele sunt plăcute, dar în mod special mai este un cântec al Acum să nu-l iubesc pe tata, care eu îl aud mereu la dedicații, fiind și la radio și îl citesc cu dedicații și într-adevăr sunt plăcut impresionat pentru că este un cântec în care se regăsește oricine care are un of și un dor față de părintele lui, față de tată, dar astăzi o să continui cu un alt cântec tot în duet, pentru că aș vrea
în lipsa lui Ion să-i facem niște elogii, știi? Ca să se bucure că este în emisiune, chiar dacă nu-i cu noi acum. Drag lumea când se adună, adică un cântec de veselie, da? E un cântec în care iarăși noi ne bucurăm atunci când suntem împreună, mai ales că videoclipul este filmat cu orchestra cu care noi am imprimat și de fiecare dată este o bucurie, mare, și o realizare, așa este. O mare bucurie să ai o orchestră în spate și să te bucuri de oamenii dragi alături. Îl urmărim, să se bucure și lumea. Trebuie să recunosc că le-am adus în case prin emisiunea aceasta un crâmpei așa de veselie, de o undă așa de mulțumire sufletească, de frumusețe, de ceva frumos acustic în ureche și uite așa, dragii mei, să treacă și această zi de toamnă, depinde cum o vedeți dumneavoastră, frumoasă, călduroasă, gri, nu știu, cum credeți dumneavoastră, dar e important că dacă rămâneți pe Apolone TV, o să o vedeți în mod sigur în culorile cele mai pastelate. Ion și Vyacheslav Bânzar, chiar acum! Vreme o trecut de când nu ne-am mai văzut, măi. Și acum că ne-am întâlnit, bună vreme, bun găsit, măi. Hai și iar hai, dragi, lumea când s-adună să petreacă împreună. Sus și iar sus să pornim o coră mare, că avem zi de sărbătoare. La mulți ani și eu vă spun să aveți traiul cât mai bun, măi. Pentru asta vă rugăm un pahar să ridicăm, mă. Hai și iar hai să cinstim paharii plini, la mulți ani și mai bine. Sus și iar sus cântă cu noi și petrece, și să vezi că bine-ți merge. Și dragi lumea când s-adună, hai să petreacă împreună, mă. Cu drag am să cântă la toți care ați venit, măi, că sunteți din neam domnesc și cu voi mă veselesc, măi. Hai și iar hai, intră în hor lângă noi, că nu vin ani înapoi, măi. Sus și iar sus, petreci mult, petreci o leacă, viața la fel o să-ți treacă. Toți aici care suntem, bună inimă să avem, măi, să petrecem până în zori, că așa-i de sărbători, mă. Hai și iar hai, viața să nu-ți chinuiești, cu un pahar să o cinstești, mă. Sus și iar sus, cu un vin de poamă aleasă, să avem viața frumoasă. Hai între horă lângă noi, hai că nu vin ani înapoi, mă. Noi la frați și la dușmani, azi le zicem la mulți ani, măi. Seara asta buni să fim, viața odată o trăim, măi. Hai și iar hai, lasă încolo supărare și mai ridicați paharii. Sus și iar sus, viața e mai scumpă ca toate, hai noroc și sănătate. Hai și iar hai, uite răul frățioare, hai noroc și la mai mare. Sus și iar sus, un pahar să mai cinstim și să ne mai întâlnim, măi. Drag mei, lumea când se adună în studio Apolone TV, cu voie bună, Vyacheslav Bânzar și Ion, în paranteză. Vyacheslav
ajung la vorba mea de început. Cum stăm cu Boboce până la urmă? Avem ce număra sau nu? Avem ce număra, că de multe ori căutăm să spunem că, Doamne, dacă ar veni o zi din aia în care să stau, să mă odihnesc, să nu am așa un program de aglomerat. Ei, eu cred că perioada aceasta ne-a arătat că nu e bine să ajungem sau să cerem așa timp, atât de multă relaxare și odihnă, că noi nu știm ce să facem cu timpul ăsta. Sigur. Și atunci perioada aceasta ne-a demonstrat clar și ne-a arătat că trebuie, dacă suntem oameni activi, cred că trebuie să rămânem în continuare activi. Va veni vremea de la sine când vom fi mai puțin activi. Toate la vremea lor, știi tu cum... Și chiar și în această perioadă putem număra Boboce, pentru că cumva am compensat. Am încercat să lucrăm mai mult pe partea asta tehnică, să lucrăm la materiale, să înregistrăm, de ce nu, cântecele, dacă vă referiți aici la copii, la școală. Și atunci... ușor. Bine, nu numai că ați predat, ați făcut lecții online, dar s-au realizat în această perioadă foarte multe materiale online din alea filmate cu telefonul, care au făcut până la urmă... Te rog să mă crezi că eu până la toată povestea asta, eu n-am putut să cred că se poate și că va ajunge chiar o modă, pentru că au rulat pe televiziuni artiști mari care și-au făcut materiale COVID, cum le numesc eu. Da, cu telefonul, tu și eu, și cântăm și se mixează pe acolo. Deci lumea este foarte inventivă, până la urmă așa și trebuie. Oamenii au încercat să găsească partea bună a lucrurilor și să stea alături unul de celălalt, mai ales cum sunteți dumneavoastră, cum sunt eu într-un colectiv. Nu poți să te blochezi sau să te izolezi așa deodată într-o casă și să nu mai ții legătura cu ceilalți colegi sau să stai numai să dai cu aspiratorul și să ștergi praful. Nu poți. Din experiența asta am încercat să găsim ceea ce se poate face la moment, vremuri, ca corect. să putem să ne vedem, să ne auzim, de ce nu, și să... Deci până la urmă, dacă stau bine și mă gândesc în contextul răspunsului tău, eu aș putea să înțeleg că voi, indiferent când nu v-ați întâlnit fizic, dar voi ați avut activitate permanent. Adică v-ați întâlnit, ați creat texte, v-ați făcut materiale online, v-ați pregătit pentru viitoare materiale, înregistrări. Din câte am înțeles eu, chiar stați destul de binișor, v-ați făcut niște materiale pe care le-ați dat la lucru la prietenii voștri din Chișinău, care așteptați să apară câte unul, în funcție de cum au și ei posibilități. Prin intermediul internetului am avut acces la oamenii. N-a mai trebuit să plecăm noi la studiourile din Chișinău sau la instrumentiștii de acolo. Am trimis materialele scrise frumos de mână, ei au înregistrat, deci până la urmă vezi că se poate, ce ușor ne putem adapta. Sigur. Cea mai afectată parte a fost anume întâlnirea fizică cu publicul, de exemplu. Aceste materiale la un moment dat vor trebui prezentate public. Pentru că și acum este învățată lumea pe o scenă. Noi le prezentăm online, acum fiecare este conectat și un bătrân din ăla de 80 de ani, cred că în ziua de astăzi este conectat la internet. Dar emoția nu se poate emoția nu se poate transmite decât live. Deci ceea ce ne-a lipsit nou cu adevărat, dacă restul le-am mai aranjat, le-am mai făcut, le-am mai brodit, le-am mai inventat, dar întâlnirea cu omul pentru a transmite aceste emoții, nu. Asta ne lipsește și să sperăm din toată inima că la anul lucrurile vor sta altfel și mai mult decât atât, dacă ar fi să o luăm așa, pentru că această întrebare cu Bobocii nu numai ție se adresează, poate și mie și poate tuturor celor din latura artistică, într-adevăr, sunt câțiva boboci, dar mai sunt și câțiva ciufuliți pe acolo care au sucumbat. Eu cred că și în afara mediului online sunt. Pentru că, iarăși, acest domeniu este o competiție.
Așa e. Dacă nu tragi, dacă nu muncești pentru a pune cap la cap toate lucrurile astea, rămâi ciufulit, sigur. Rămâi ciufulit și cu un gust amar. Dragul meu, noi trebuie să arătăm că nu suntem ciufuliți deloc după un an așa cum a fost el și pentru că tu mi-ai povestit cu atâta drag despre colectivul tău Barbu Lăutaru, eu aș zice să terminăm această emisiune, pentru că vom termina totuși această emisiune, cu toate că ne-am pornit așa la discuții și eu putea încă discuta un ceas, să dăm un material, dar din ăla gen COVID, așa, cum spun eu, pentru că trebuie să arătăm exact ce mi-ai spus tu. Cum se poate lucra și online. De o vreme au dispărut acele materiale pentru că ușor lucrurile s-au mai relaxat, da? Dar e bine de ținut minte. Da, eu cred că o să vorbim și peste ani despre aceste lucruri, pentru că ele fac parte din activitatea într-un moment al nostru și cu nostalgie sau fără nostalgie o să vorbim despre Ei, dar sunt convins că tu, în momentul în care o să sosească noile înregistrări, ai să-ți faci materiale frumos, aranjate, dichisite, în cadre naturale, superbe, cum sunteți voi obișnuiți. Până atunci, eu aș vrea să-mi salut telespectatorii cu cele mai sincere gânduri ale tale, după care vom difuza acest material. Da, eu îi salut pe toți telespectatorii și să le spun să nu-și piardă speranța niciodată, iar mai ales prin aceste cântece ei pot să viseze în continuare, de ce nu, la vremuri sau la timpuri mai frumoase. Până la urmă ne întoarcem la vremurile noastre frumoase, pentru că doar le-am lăsat un pic în urmă și nu au dispărut cu totul. Vyacheslav, înainte de a asculta piesa de grup Mare Idealul de la Moară, așa. Da, este un dialog între grupul vocal de fete și băieți la o vârstă chiar potrivită, pentru că ei sunt clasa 12-a, se înfiripă așa între ei. Da, adolescența, aș spune cuvântul. Și e un dialog frumos între și trebuie să-ți mulțumesc vocale pentru toate materialele pe care ne le-ai adus și totodată pentru prezența ta. Nu ai mai fost de mult în studioul nostru, dar uite că ai venit cu noutăți frumoase. Pe atunci când ai fost ultima oară, erai, cred că student, acum ești domn profesor. Nu, tot. Când ai fost ultima oară la Polonia TV? Cred că nu erai profesor. Nu cred. Tot sunt vreo 5 ani. Înseamnă că eram profesor. Dacă e 6 ani... Lasă să fii tu sănătos. În orice caz, eu zic că a fost o emisiune reușită și acum, ca și aia la altă, și cu atât mai mult îți doresc ca acest sfârșit de an să te găsească plin de împliniri sufletești, cu speranțe frumoase pentru anul care se pentru invitație și că am avut ocazia să prezint aceste materiale pentru toți cei care iubesc în continuare cântecul popular. Cu drag. Dragi prieteni, aceasta a fost ediția de astăzi. Îi mulțumim lui Vyacheslav Bânzari, implicit fratelui său Ioan, pentru că au fost împreună în aceste materiale, iar dumneavoastră vă mulțumesc cu tot dragul și să ne reauzim cu bine într-o ediție viitoare. La revedere!
aleasă, Adina,